ca poporul meu să fie o singură națiune. Să fugim! Un inamic a fost ucis. Poporul meu cunoaște. Nu-mi treci vulpea! Ai ucis un inamic. Nu scapă. Vedeți pe aici? Sunt o fică a periodului. Familia și tribul înseamnă totul. Am fruntat un vlăstar al vieții. Am murit. Destin. Mereu am murit. Destinul distruge vieți. Ucide incendiu. Arcul este voința mea. Eu sunt el. El este el. Ai ucis un inamic. Dublu asasinat. Echipa ta a